Și el spune, asta e sunet, că iară vine furtună. Probabil că iară vine ape mari și știu ce va fi. Dar fata spune, nu. Ăsta e sunetul trâmbiței răpirii. În momentul ăla și-a dat cu palmele în cap el și a spus, vai, vine răpirea și eu nu-s pregătit. Fata a văzut că peste râu, la o fântână, un om își lega fata și soția de fântână, un lanț. De ce le legi? Le legi să nu plece să mă lasă singur. Ele erau pocăite, el nu. Să nu plece să mă lasă singure. Și fata a strigat, nu le lega degeaba, că nu le poți ține. Nu le lega degeaba. Și în momentul ăla spune, am simțit că mă duc în sus. Mergeam în sus, pluteam în sus și am văzut pe alții și pe alții și pe alții și am văzut stoluri de oameni îmbrăcați în alb care mergeau în sus. Și m-am întâlnit cu bunicul, cu tatăl meu și m-am întâlnit cu alții și cu alții și la un moment dat m-am întâlnit cu dumneata. Tată, dar cum ai ajuns aici în Australia? Păi nu m-am spus eu că atunci când vine Domnul Iisus, vine ca fulgerul la răsărit, m-am pus. Noi suntem la răsărit. Noi suntem primii. Și zice, urcam în sus. Și așa o melodie, o melodie cerească care n-am mai auzit. O muzică cum n-am mai întâlnit. M-a fermecat muzica aceea și așa mă bucuram, așa extraordinar. Și odată m-am trezit. Și când m-am trezit, am început a plânge. De ce m-am trezit? N-aș și vrut să mă mai trezesc. Fraților, am povestit lucrul ăsta pe Valea Almăjului. La o seară de evangelizare, acum când până a plecat în Moldova, și un păstor de la Ruderia, când m-am așezat jos, a venit lângă mine și spune, frate, săptămâna trecută, într-un vis, am auzit că o voce din spatele meu a strigat, dar o voce gravă, o voce deosebită, o voce cum n-am auzit pe pământ niciodată. Și vocea mi-a spus așa, spune-le că vin curând. Vin curând. Ei, dragilor, m-am uitat în unele băi pe vremuri, că săpunul stătea agățat așa sub un suport. Și am vrut să văd și eu cum stă săpunul acolo. Îl punea acolo ca să nu se ude, să nu se strice. Când am tras, am văzut că e magnet. M-am uitat, da, era un magnet acolo sus, dar acum magnetul atrage săpun? Magnetul nu atrage săpun, dar în săpun era înșurubat o bucată de metal. Și magnetul atragea metalul și automat atragea săpunul. Dragilor, știți ce spune Cuvântul Lui Dumnezeu? Dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a Lui. Dar, dacă Duhul celui ce a înviat pe Iisus Hristos din morți locuiește în voi, da, trupurile voastre sunt supuse morții din pricina neprihănirii, dar Duhul vostru va fi viu. Cel ce l-a înviat pe Iisus Hristos din morți va învia și trupurile voastre muritoare din pricina, spuneți voi mai departe, Duhului Său care locuiește în voi. Vedeți cât e de important? Rog în numele Domnului Iisus Hristos, chemați pe Domnul să aducă o foame și o sete. Amin. Să aducă o foame și o sete. Mă gândesc așa, că uite, acum deja am trecut 20 de minute și mai bine peste timpul nostru. Dar știți ce s-a întâmplat în Ierusalim la o sărbătoare? Era sărbătoarea corturilor. Și la sărbătoarea corturilor, în prima zi, a doua, a treia, oamenii și-au terminat jertfele pe acolo și au mai plecat acasă. Au mai rămas câțiva așa pe acolo, care mai rătăcit pe acolo. În ziua de pe urma praznicului, Mântuitorul a stat în picioare și a strigat: dacă însetează cineva, să vină la mine și să bea. De ce a lăsat asta până în ultima zi? A lăsat pentru cei care într-adevăr se interesau de sufletul lor. Înțelegeți? Pentru cei care într-adevăr se interesau de sufletul lor. Că ceilalți au venit să facă forme. Dar totdeauna Domnul îi răsplătește pe cei care caută cu toată inima. Și mă rog ca Dumnezeu să ne ajute. Amin. Dumnezeu să ne învrednicească. Să căutăm cu toată inima după Domnul. Amin? Amin. Haideți să ne ridicăm la rugăciune.